Dragii mei, înainte de toate, vă rog din suflet să vă abonați la acest canal. Aici, în fiecare zi, la aceeași oră, găsiți o rugăciune nouă care vă va încuraja, vă va întări și vă va apropia mai mult de Dumnezeu. Aceste rugăciuni nu sunt simple cuvinte. Ele sunt făclii aprinse în noapte, balsam pentru suflet și scut în vreme de încercare. Rămâi până la final și vei înțelege de ce această rugăciune rostită timp de 7 zile poate aduce o minune în viața ta. Și nu uita, cu ajutorul sponsorilor noștri vom clădi o nouă biserică, iar numele tuturor celor care sprijină acest vis vor fi scrise pe placa de piatră turnată în temelia ei, într-o veșnică pomenire. Doamne, încep această zi cu Tine. Te rog, intră în inima mea și curățește-o de tot ce nu vine din cer. Îți dau gândurile mele, temerile mele, durerile mele. Atinge-mă cu mila Ta, Dumnezeule viu, umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. 7 zile voi rosti această rugăciune și te rog, Doamne, fă o minune. Deschide-mi ochii să văd căile Tale, deschide-mi inima să simt dragostea Ta. Tată Ceresc, în numele lui Iisus Hristos, te rog, binecuvântează fiecare clipă a acestei zile. Ocroteste-mă și nu lăsa nicio armă făurită împotriva mea să izbândească. Fă lumină în pașii mei, fă pace în casa mea, fă liniște în mintea mea, dă-mi înțelepciune în toate lucrurile. Când mă simt slab, Tu întărește-mă, când cad, Tu ridică-mă. Când mă tem, Tu acoperă-mă cu harul Tău. Doamne, vreau să-ți mulțumesc, nu pentru ceea ce ai făcut doar, ci pentru cine ești. Tu ești Dumnezeu credincios. Chiar dacă oamenii mă uită, Tu nu mă uiți. Chiar dacă ușile lumii se închid, Tu poți deschide porțile cerului. Doamne, în aceste 7 zile de rugăciune vino cu răspuns. Adu vindecare unde e boală, adu lumină unde e întuneric, adu dragoste unde e ură, adu bucurie unde e lacrimă. Tată Ceresc, ascultă strigătul meu, îți predau povara mea, durerea mea, visul meu, trecutul meu și viitorul meu. Îți dau întreaga mea ființă. Mâinile Tale sunt sigure, inima Ta e blândă, mila Ta e nesfârșită. Primește-mă așa cum sunt și fă din viața mea o mărturie. Nu merit, dar cer prin harul Tău. Nu am putere, dar știu că Tu poți. Nu știu drumul, dar Tu ești calea. Te rog, Doamne, dacă am greșit, iartă-mă. Dacă am rănit, vindecă. Dacă am tăcut când trebuia să spun adevărul, dă-mi curaj. Dacă am judecat, dă-mi smerenie. Dacă am uitat de Tine în clipele bune, adu-mi aminte că toate vin din mâna Ta. Fă-mă un om nou, fă-mă un vas curat, fă-mă să fiu lumină în lume, nu întuneric. Doamne, eu cred că Tu poți, nu pentru că merit, ci pentru că Tu ești bun, nu pentru că ți-am dat ceva, ci pentru că Tu ești dătătorul tuturor lucrurilor bune, nu pentru că sunt vrednic, ci pentru că sângele Fiului Tău a fost vărsat pentru mine. Azi aleg să Te urmez, azi aleg să Te iubesc, azi aleg să las totul în mâinile Tale. Îți dau familia mea, îți dau sănătatea mea, îți dau grija pentru ziua de mâine. Fă-ți voia în viața mea chiar dacă nu înțeleg tot ce mi se întâmplă. Eu cred că Tu lucrezi chiar și când nu văd. Eu cred că planul Tău este mai bun decât planul meu. Eu cred că promisiunile Tale nu întârzie. Doamne, lasă harul Tău să curgă ca un râu peste mine. Fă-ți simțită prezența în casa mea. Umple-mă cu pace, cu blândețe, cu iertare. Dacă am vreo neiertare ascunsă în suflet, ajută-mă să o dau la o parte. Dacă am vreo rană nevindecată, pune-ți mâna peste ea. Tu ești doctorul inimii mele. Rămâi aproape, drag ascultător. Roagă-te împreună cu mine până la capăt. Acest timp al rugăciunii este sfințit. Nu e întâmplător că ai dat peste acest video. Dumnezeu te-a chemat aici acum, pentru că vrea să-ți schimbe viața, vrea să-ți răspundă, vrea să-ți dea o minune.
O minune care începe cu această rugăciune spune: Doamne, lucrează. Doamne, fă ceea ce nimeni nu poate face. Ridică-mă din groapa descurajării, smulge-mă din frica care mă leagă, șterge lacrimile pe care nimeni nu le-a văzut. Și în locul tristeții mele pune cântare de laudă, în locul poverilor mele pune aripi de nădejde, în locul întunericului aprinde lumina ta. Spune în această clipă cu toată inima: Doamne, eu cred că nimic nu este prea greu pentru Tine. Cred că Tu știi ce port în inimă, ce mă apasă, ce mă neliniștește. Și chiar dacă nu mai am putere să mă rog, Te rog Tu să nu încetezi să lucrezi în viața mea, pentru că Tu ești Dumnezeul care lucrează în taină și răspunde pe față. Tată Sfânt, în aceste 7 zile de rugăciune mă așez la picioarele Tale. Nu vin să cer lucruri lumești, ci vin să Te caut pe Tine. Tu ești comoara mea, Tu ești tot ce am mai scump, Tu ești refugiul meu în ziua de necaz. Te rog, Doamne, intră în casa mea și adu pacea Ta, intră în inima mea și adu vindecare, intră în viața mea și adu direcție. Doamne, mă rog pentru familia mea, binecuvântează soțul sau soția mea, binecuvântează copiii mei, binecuvântează pe cei dragi care sunt departe, adu unitate acolo unde a fost ceartă, adu iertare acolo unde a fost răceală, adu dragoste unde a fost tăcere. Nimeni nu poate repara mai bine decât Tine. Nimeni nu poate aduce lumină în întuneric cum o faci Tu. Mă rog pentru cei care trec prin lipsuri. Doamne, deschide cerurile și trimite pâinea cea de toate zilele. Trimite binecuvântare în munca mâinilor lor. Înmulțește puținul lor. Umple cămările goale. Fă ca nimeni care Te ascultă să nu ducă lipsă de nimic, pentru că Tu ai promis că nu ne vei lăsa și nu ne vei părăsi. Mă rog pentru cei bolnavi. Doamne, Tu care ai atins ochii orbilor și ai spus: vezi, atinge și acum pe cel care suferă, atinge coloana celui care stă cu durere, atinge inima celui care trăiește cu frică, atinge gândurile celui care nu mai doarme. Și spune din nou: Fiule, fii sănătos, cuvântul Tău are putere, rostiți peste voi, prin rănile Lui sunt vindecat. Mă rog pentru cei deznădăjduiți, cei care nu mai văd scăpare, cei care plâng în tăcere, cei care nu mai cred că se poate schimba ceva. Doamne, trimite un semn, fă o minune, pune în ei o scânteie de credință, îmbrățișează-i cu iubirea Ta, fă-i să simtă că nu sunt singuri, că Tu ești acolo, chiar și în noaptea cea mai grea. Doamne, mă rog și pentru cei care nu mai pot iubi, cei care au fost trădați, răniți, respinși, cei care și-au închis inima, îți dau Ție toate durerile lor. Atinge, vindecă și redă-le speranța, dă-le curajul să iubească din nou, să se deschidă din nou, să creadă din nou în bine, în frumusețea vieții, în bunătatea Ta. Mă rog pentru fiecare suflet care ascultă această rugăciune. Tu știi nevoile lor, Tu știi ce-i doare, Tu știi ce speră în taină. Ascultă-i, Doamne, răspunde-le, vorbește-le, umple-le casa cu pace și inima cu curaj, dă-le înțelepciune în decizii, putere în slăbiciune și bucurie chiar și în mijlocul necazului. Doamne, fă ca fiecare zi din aceste 7 să fie un pas mai aproape de Tine. Fă ca fiecare rugăciune să aducă cerul mai aproape, să nu ne rugăm în zadar, să nu vorbim în vânt, ci Duhul Sfânt să fie prezent și să aprindă în noi o rugă fierbinte, sinceră, care schimbă vieți, care mută munți. Și când ne trezim dimineața, Doamne, pune în noi dorul de Tine. Să nu uităm niciodată că primul cuvânt din zi trebuie să fie mulțumesc și că orice facem să fie făcut în numele Tău, să trăim curat, cu gândul la cer, cu inima plină de dragoste, cu pași smeriți și cu mâini întinse spre aproapele nostru. Tată Ceresc, pune acum în acest ascultător dorul de rugăciune, de cuvânt, de liniște sfântă. Pune în el tărie ca să nu se abată de la adevăr.
Pune în el foc sfânt care să ardă tot ce nu este de la tine. Pune în el curaj să te urmeze până la capăt, să nu se teamă de nimic, să nu se îndoiască de nimic, ci să știe că Dumnezeul lui este viu, puternic și credincios. Rămâi cu mine până la finalul acestui video. Nu-l opri, nu-l amâna pe mai târziu. Dumnezeu te așteaptă chiar acum. Aceasta poate fi ziua în care cerul se mișcă pentru tine. Aceasta poate fi clipa în care Dumnezeu spune, ajunge, și vine cu izbăvirea. Poate chiar în timp ce asculți această rugăciune, îngerii deja lucrează pentru tine. Doamne, îți mulțumim pentru că ne-ai dat șansa să rostim această rugăciune, pentru că ai fost cu noi chiar și când noi nu am fost cu tine, pentru că ne-ai păzit fără ca măcar să știm de primejdiile care ne înconjurau. Îți mulțumim pentru binecuvântările văzute și cele nevăzute, pentru pâinea de azi, pentru suflarea noastră, pentru că suntem aici, vii, și încă mai avem șansa să ne întoarcem cu inima întreagă la tine. Tată Ceresc, dă-ne un duh nou, un duh de rugăciune și post, un duh de iertare, un duh de credință puternică. Curăță-ne de tot ce ne trage înapoi, de invidie, de mânie, de necredință. Scoate din noi orice lucru care nu te onorează și pune în locul lor roadele Duhului Tău cel Sfânt: dragoste, pace, răbdare, blândețe, credincioșie, bunătate. Mă rog pentru cel care plânge și nu mai știe cum să înainteze. Doamne, fii stânca lui, adu oameni buni în jurul lui. Fă să nu mai meargă singur. Leagă-l de tine cu funii sfinte care nu se rup. Umple-i viața cu prezența ta. Fă ca sufletul lui să se trezească la viață și să te laude. Mă rog pentru cel care lucrează mult și nu vede rod. Dă-i belșug în ogorul mâinilor lui, dă-i înțelepciune să semene unde trebuie, ferește-l de înșelăciune, de pierderi, de planuri greșite, fă-l să prospere ca un pom sădit lângă apă vie. Și chiar dacă este secetă în lume, să nu-i lipsească binecuvântarea din cer. Mă rog pentru cel care a pierdut pe cineva drag. Doamne, mângâie-l, Tu ești Dumnezeul mângâierii. Adu pace peste inima lui zdrobită, adu liniște în lacrimi, adu nădejde dincolo de moarte. Spune-i în șoaptă că nu e sfârșitul, că într-o zi toți cei ce te iubesc se vor întâlni din nou în slava ta. Doamne, fă ca rugăciunea rostită acum, timp de 7 zile, să fie pecetluită în cer. Fă ca fiecare cuvânt să urce drept înaintea tronului Tău. Fă ca fiecare suspin să fie transformat într-un răspuns. Fă ca fiecare clipă petrecută în prezența Ta să aducă lumină în viitorul nostru. Iar în această zi, fă să se miște ceva în lumea nevăzută. Trimite îngeri care să deschidă drumuri, care să închidă uși periculoase, care să îndepărteze oamenii răi din calea noastră, care să aducă prieteni buni, slujbe bune, răspunsuri clare. Fă dreptate celor nedreptățiți, ridică pe cei înjosiți, înalță pe cei smeriți. Doamne, binecuvântează toți sponsorii acestui canal, binecuvântează cei care din puținul lor au dat ca să se zidească o casă pentru Tine. Ei nu vor fi uitați. Numele lor va fi scris pe placa din temelia bisericii, dar mai presus de piatră scrie-le numele în cartea vieții. Adu-le binecuvântări peste casă, copii, viață și suflet. Și pe tine, cel care mă asculți, Domnul să te păzească, să-ți dea o inimă nouă, să te umple cu pace, să te trezești în fiecare dimineață cu speranță, să mergi la culcare cu liniște, să nu îți mai fie frică de ziua de mâine, pentru că știi că Dumnezeu e deja acolo, El merge înaintea ta. Spune acum cu voce tare: cred că Dumnezeu lucrează, cred că minunea mea e pe drum, cred că în aceste 7 zile de rugăciune Domnul îmi va da un semn.
Fie că acel semn va fi o ușă care se deschide, un telefon neașteptat, o schimbare în inima cuiva sau doar o liniște nouă în sufletul tău, nu te îndoi, El este credincios. Și nu uita, dragul meu, acest canal aduce zilnic o rugăciune nouă, în fiecare zi, la aceeași oră, nu rata. Aceste rugăciuni sunt făcute pentru tine, pentru casa ta, pentru viața ta. Urmărește-le zilnic ca să rămâi ancorat în voia lui Dumnezeu. Să nu mai rătăcești, să nu te mai simți pierdut. Domnul te cheamă, El vrea să-ți vorbească, vrea să-ți dea direcție, vrea să-ți aline sufletul. Nu mai amâna. Rostește această rugăciune în fiecare zi, timp de 7 zile, și vei vedea cu ochii tăi cum Dumnezeu lucrează. Dacă ai fost mișcat de această rugăciune, lasă un comentariu mai jos. Spune Amin sau scrie numele celor pentru care vrei să ne rugăm. Împreună suntem o familie, o biserică vie, chiar și online, și cu fiecare zi suntem mai aproape de ceea ce Dumnezeu ne-a promis.